Dacă aveți în plan să vizitați Egiptul anul acesta, este foarte important să urmăriți acest video pentru a nu repeta greșelile pe care le-am făcut noi în prima noastră vizită în Egipt acum 3 ani. Urmează să plecăm din nou și de data aceasta sper că am lista completă. În prima noastră vizită în Egipt am făcut undeva la 3 excursii, dacă mi-amintesc bine. Prima a fost în safari, așa că primul lucru cel mai important în excursia ta în Egipt nu trebuie să-ți lipsească eșarfa. Îți trebuie neapărat o eșarfă în Egipt, pe care cei de acolo din excursia respectivă te vor ajuta să o înfășori pe cap, pe gură, peste tot, pentru că acolo este foarte mult praf, este foarte mult nisip, iar această eșarfă te protejează oarecum de nisipul care îți va intra în ochi, bineînțeles cu ajutorul unor ochelari de soare. Desigur, aceste eșarfe le poți achiziționa de acolo, dar la un preț probabil mult mai mare decât merită ele. Deci poate ai pe acasă o eșarfă în genul acesta care să te protejeze și să-ți acopere capul. Noi, bineînțeles, nu am avut în prima excursie, așa că a trebuit să le achiziționăm de acolo. Un alt tips, să spun așa, ei negociază foarte mult, deci probabil o să ajungi să o scoți la un preț mult mai avantajos, dar nu o cumpăra direct din excursie, ci o poți cumpăra în avans, probabil de la resortul de pe plaja ta sau dintr-un butic sau bazar aproape de resort sau de piață. A doua noastră excursie a fost o excursie cu barca pe insula Orange Bay, iar cel mai important lucru dacă vom face din nou o excursie cu barca sunt ochelarii și, bineînțeles, tubul, care te vor ajuta foarte mult. Și pe barcă sunt ochelari și tub, dar sunt refolosite de toată lumea, adică se vede că sunt cam uzate, nu sunt foarte igienice. Noi le-am folosit data trecută, dar sincer să vă spun, nu aș mai repeta experiența respectivă, așa că nu cred că este o avere să-ți achiziționezi din timp și să le pui frumos în bagaj, iar atunci o să le ai pe tot parcursul excursiei tale sau vacanței tale în Egipt. Și al treilea lucru foarte important, care merge mână în mână cu cel de-al doilea, adică cu ochelarii și tubul pentru respirat, este o cameră subacvatică sau care este rezistentă la apă. Eu am acest GoPro care nu este el foarte grozav, dar am spus că îl voi folosi pentru scufundări. Când vom face snorkeling sau poate scuba diving, depinde ce alegem, vom folosi camera aceasta pentru că, bineînțeles, vor fi acolo și fotografi care îți vor face poze și filmări, dar la finalul excursiei vei ajunge să plătești mai mult pentru poze decât pentru excursia în sine, ceea ce mie personal nu mi se pare foarte avantajos. Ca o altă variantă mai ușoară, dacă cumva nu ai opțiunea de GoPro, poți folosi o husă impermeabilă waterproof pentru telefonul mobil. Este din nou o variantă foarte bună. Noi atunci nu am avut la dispoziție nici această husă, nici GoPro-ul și ne-a părut foarte rău pentru că a fost o experiență minunată, snorkeling-ul printre reciful de corali, am văzut foarte multe lucruri frumoase, peștișori, reciful, totul a fost minunat și ne-a părut foarte rău că nu am avut o cameră cu care să filmăm și sub apă. Am negociat cu băiatul respectiv care se ocupa de fotografii, dar nu a fost foarte îngăduitor și atunci am decis să nu achităm acele fotografii pentru că nu se merita pentru noi. Un alt lucru foarte important despre care poate nu se vorbește chiar atât de mult, sau cel puțin nu am fost noi informați atât de bine la prima noastră vizită în Egipt, sunt medicamentele. Prima dată când am mers în Egipt m-am gândit doar la outfituri, la ce o să port, la unde o să mergem, ce experiență o să avem și nu m-am gândit nici măcar o secundă la stomacul meu, care nu pot să spun că a avut de suferit foarte mult, dar nu era exclusă nici această variantă. Mâncarea din Egipt este diferită, apa este diferită, sub nicio formă să nu beți apă de la robinet, pentru că nu este pentru stomacul european, să spun așa. Și toate aceste lucruri fac ca corpul tău să se simtă diferit. Recunosc, prima dată în Egipt am refuzat ideea de încălțăminte de apă. Mi se părea că îmi strică complet outfit-ul. Până când am intrat în Marea Roșie și am realizat că, pe cât este ea de limpede și de clară, pe atât văd.
foarte multe vietăți în apă. Coralii sunt absolut superbi, dar nu sunt deloc prietenoși cu tălpile tale. Și de asemenea am auzit că aricii de mare nu sunt foarte prietenoși. Așa că de data aceasta nu o să-i dau jos nici măcar o zi. Avem medicamentele, avem esențialele și acum să trecem la partea mea preferată, outfiturile. Dacă există un capitol în care nu mă pot decide niciodată, sunt costumele de baie. Și pentru că în Egipt apa este atât de turcoaz, lumina soarelui este atât de strălucitoare și parcă fiecare zi cere un alt vibe. Așa că da, iau mult mai multe decât am nevoie. Costume de baie întregi, pentru că luna februarie nu este o lună foarte călduroasă, așa că o să am nevoie și de costume de baie întregi, așa că îmi pun vreo 3 perechi de costume întregi și, bineînțeles, voi avea și costume din 2 piese, pe care probabil le voi amesteca între ele, pentru că mie așa îmi place să port costumele de baie. Iar pentru dățile în care probabil vom ieși la o plimbare, vom face o excursie, voi merge pe opțiunea de fustițe, care le voi asorta cu niște topuri. Voi posta, bineînțeles, un vlog din fiecare zi a vacanței noastre în Egipt, voi prezenta outfiturile, voi prezenta excursiile pe care le vom face, toate experiențele, mâncarea de acolo, voi detalia tot ce se poate în vizita mea în Egipt. Și pentru că de data aceasta mergem în luna februarie, seriile s-ar putea să fie puțin mai răcoroase, așa că sunt înarmată și cu outfituri pentru seri sau zile mai reci, cu vânt poate mai puternic, așa că trebuie să fii mereu pregătit. Îmi voi pune și pantaloni lungi, dar suficient de lejer cât să nu mă deranjeze, și câteva compleuri sau seturi tip salopete. Voi posta, după cum am spus, toate outfiturile pe care probabil le voi purta în zilele respective și voi detalia cum este vremea în fiecare zi, ce vom face, ce excursii vom face, pe unde vom merge și toate detaliile necesare pentru a fi cât mai informați despre o vacanță în Egipt, mai exact în Hurghada. Un alt lucru care poate fi un mic tips: noi de obicei mergem atât cu euro cât și cu dolari. Schimbăm și euro, schimbăm și dolari. Pentru ei, din câte am observat, nu este nicio diferență între un euro și un dolar. Poți plăti cu ambele și au aceeași valoare, așa că aici puteți să faceți după cum considerați vă este mai util. Noi de obicei luăm jumătate-jumătate, atât euro cât și dolari. Și bineînțeles, acolo se negociază orice. Oriunde ai merge, sunt dispuși să negocieze cu tine, așa că dacă ești foarte bun pe comerț și ești un negociator bun, cu siguranță vei scoate un preț rezonabil. Bineînțeles, nu am mai detaliat și lucrurile foarte importante, SPF foarte puternic. Noi nu știu cât o să avem nevoie de data aceasta, pentru că, v-am spus, este luna februarie și probabil soarele nu este atât de puternic, dar acum 3 ani, când am fost în luna septembrie, am avut cu siguranță nevoie de SPF puternic, o pălărie sau o șapcă de plajă și, bineînțeles, lucrurile de igienă, după cum am spus, pe care le luați cu voi în orice vacanță, așa că o să sar peste aceste detalii. Așa că dacă cumva vă plănuiți să mergeți anul acesta în Egipt, sper că v-am fost de ajutor, salvați acest video, dați un like și abonați-vă la canal, trimiteți-l unei prietene care poate își face bagajul în acest moment și eu voi reveni cu vlog din vacanța mea în Egipt. V-am pupat, seară frumoasă!